Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod de aici. Din câte ați văzut din titlu, suntem pe Five Nights at Freddy's Ultimate Custom Night, dar suntem în VR. Ok, deci am schimbat chestiile pe aici și acum ar trebui să mă aud, să mă aud mai ok și sper că m-am auzit ok și înainte. Deci, hai să ne ducem la setup-ul 0 și ce să punem noi. Vă scriu dacă îl pun pe Freddy. Cum schimb dificultatea, bă. Cred că nu pot să... uite. O să stau, să apăs așa, ce fac, mă? L-am pus pe 20, ia. Go! Direct! Și, bă, sunt curios dacă îl văd acolo, aia vreau să încerc eu. Deci, cam system, fix pe camera asta o să-l vedem noi pe Freddy Fazbear cum vine. Ia, avem toate camerele. Bam, bam. Și caut o folder, lol. Vezi cum... bă, nu ne trebuie. Acasă. Acasă. Tot așa, bravo. Hai să punem noi asta. Bă, așa, gata. Ce e random. Și așteptăm să vină Freddy Fazbear, care nu prea mai vine. Ia, poți să iau plușul? What the fuck? Bă. Wow. Wow. Ok. Bă! Stai, lasă așa. Bă, l-ați văzut? Bă, s-o mișcat pe camere, what the fuck? Holy shit, ok. Bă, ce vine ăsta aici în continuu, mă, că mor. Și dacă mișc degetele în viața reală, mi se mișcă și în joc, adică... Bă! Gata, ok, deci aparent chiar arată aici. Nu chiar îl arată pe cameră. Wow! Hai să ne întoarcem la meniu, că e jale. Bă, sincer, jocul ăsta e super fain și a fost gratis pe GameJolt, aparent. Deci o să las un link acolo jos în descriere, că pot să arăt așa acum. Wow, și suntem așa într-o cameră, cum ar veni. Ia vezi, mi-a luat gâtul, gata. Deci... Ce să... Bă, eu zic să facem un challenge. Deci la challenges... Bears Attack... Nu, hai Chaos 1, că l-am făcut și pe joc. Hai să nu... Nightmares Attack... Office... Bă, hai să facem Bears Attack 1. Dar mi se pare cam ușor, dar hai să testăm. Hai, gata. Ok, m-am speriat de asta, nu știu ce. Bă, what the fuck, cum se vede? Holy shit. Ok, chestia asta e deja super șmecheră. Bă, cum se vede totul. Avem pe Freddy. Bă, ăsta nu l-avem încă. Gata. Bă, dar de ce mi s-a închis lumina acolo, bă? Că acolo era o lumină, nu? Bă! Acasă. Că nu știu dacă... Poate stai, trebuie să intru aici? Da, mă, dacă intru acolo... Dacă intru pe camera asta se vede lumină, ok. Pe asta? What? Chestia asta e prea... Are you serious right now, bro? Power generator, da, system. Ok. Frumos. Vent system. A new challenge has appeared. Bă, cam asta e challenge-ul. Nu știu ce trebuie să mai fac. Cam vezi că nu e ok. Bam. Bă. Ok. Bă, da, oare ce să nu dacă mi-a jumpscare de la asta? Nu știu dacă aș vrea să știu. Ok, chestia e horror. Bă, de ce nu se duce? What the fuck? Thank you for the positive. Ok, pe bune că nu l-am văzut pe ăla. Holy, pe ăla chiar nu l-am văzut. Vezi ce nu m-am prea speriat, dar nu știu că nu l-am văzut, era pe unul, că erau prea multe chestii acolo, efectiv. Oricum e prea ușor ăsta, hai că încercăm noi ceva un pic mai greu, dar ce mi-o băgam ăsta? Pe lefty, ba nu pe lefty. Bă... Nu știu, mă, ce mi-o băgat, sincer. Ăsta cred că era, nu? Pe ăsta, mă, mi-l-o băgat, da. Hai pe Bears Attack 3. Hai, nu mulțumesc. Spring Trap ăsta știu că l-am făcut pe FNAF original. Și nu e chiar așa de greu, sincer. Trebuie să ai grijă numai la ăsta. Sau? La ăsta trebuie să ai foarte mare grijă. Hai să încercăm ăsta, Spring Trap.
Power generator, oprim asta. Ok. Trebuie să ne uităm pe camera... Nu! Ce dracu! Trebuie să ne uităm, ok, pe camera asta, cred, nu? Asta e camera lui Lefty. Pe camera asta și așa, vent system. Ok, o să vină ăsta. Cam system. O să-l văd acolo, aia vreau să văd. Dacă îl văd acolo, mi-ar face ziua mai ușor. Iutor! Bă, cum vine! Închide ușa. Nu-l văd pe ăla când vine. Ăla cred că e gata să vină. Nu, global music box. Ok? Taci din gură. Băgăm manelele astea. Ia-uză. Vezi că e bine, bun. Sau generatorul, dar nu văd pe ăsta, unde vine? Bă, taci din gură. Generator. Ce mai trebuie să... Ok, trebuie să mă duc și în ventul ăla, hai să vedem la vent ventilation. Ce am zis acolo, nu știu. N-am sistem. Ok. Bă, music box. Deci de unde vine ăstea, nu-l văd. Stai să iau eu lanterna. Dă-te acasă. E jale. Așa. Ok. Bă, uite acum îl văd. Gata. Ăla s-a dus, e ok. Avem masca de Freddy aici, stai că nici n-am... Băi! Da, bă! Eu să-mi bat piciorul, dar l-am văzut. Aoleu, ce jump-uri mă ăsta, gata mă, ho. Cum dau skip? Nu știu, nu cred că pot să dau skip, dar... ne-am cam luat mare jumpscare. Bă, ăsta era aproape să-l gat, mă, dar mi-a dat jumpscare ăsta de aici. Hai totuși să facem ceva mai ușor. Hai să încercăm 50-20, cât de greu poate să fie în VR. Și mă, ce fac, mă? Deci punem acolo pe cablu, nu ne uităm. Cum scap de ăsta? Chiar nu știu. Cam greuț, așa. Ok, hai că e foarte ușor dacă mă întrebați pe mine. 10 secunde am supraviețuit și o milisecundă sau 10, nu știu cât înseamnă. Avem haos. Bă, hai să încercăm Chaos 3. Nu că l-am pe ăsta numai. Ok, deci din câte vedeți mi-am făcut și eu aici mare challenge cu animatorul ca să pot să am și eu 2000 de puncte pentru noul office ca să vedeți aici. Avem office-ul de 2000 de puncte, opa. Avem office-ul de 2000 de puncte și pe ăsta vreau să-l deblocăm. Așa că eu ce-am la custom mode și îi dăm pe go. Bă. Așa. Deci tot ce trebuie să facem noi să pornim power generator-ul, vent system, să ne uităm la astea doi. Mai mult nu. Nu uităm pe camere, avem grijă la asta, dar... Cam ok? Avem reclame. Și cam asta o să fie... Acasă, mă. Bă, da, m-am băgat ăla și nu știu. Îmi dau mult cal. Ok? Hai, ok, trebuie să dau lăsa. Ok. Perfect. Închidem asta. Închid. Deci dacă... Nu pot din cauza la ăsta. Gata. Nu! Ok, i-am restat pe amândoi. Nu se prinde deloc cu jocul ăsta, sincer, ai foarte greu. Du-te! Ok. Mangle ăsta, deci Mangle e, cred că cea mai mare problemă din tot challenge-ul ăsta.
Du-te acasă, bă, că... Ok, vine am două de fără. What the fuck? Acolo trebuie să mă uit numai. Ești numai acolo, nu? Și aici te duci. Bă, și-am vrut, mă, să-l trag. Ok. Așa, gata. Ăla, închis ăla, să mă jur. Și opresc și astea că nu mi-l trebuie. Nu, ok, mică problemă. Haide. Nu! Câtă energie mai avem? Are you serious? Și câte energie? Ok, 78, ok. Ok, tu închide-te, tu închide-te. Ok. Avem pe ăsta? Una bucată. Așa. Aha. E jale. Ăsta poți să-mi dea? Ok. Chidem la just in case. Pe dacă ăștia numai pe partea a vinii pe rău, fără nu. Nu, și vreau. Așa. Ok. Nu, că și-o schimbat asta. Că murim de plâns. Stop. Că nu mai pot să închid ușile, deci dacă... Gata? Ok. Ăla s-a dus. Ăsta e problema că mi-l dă aici. Când mi-l dă aici, ok. Dacă mi-l dă pe ăsta, reclama. Și am vrut, bă, să-l închid, mă. Bă! Nu! Te rog. Da. E ok așa. E super ok. Perfect. Dar nu așa făceam, bă. Și nu s-a apăsat. Nu știu cum îl fac pe ăla să vedem. Ok. Eu cred că îl facem, mai 5 dimineața, stăm chill. De le ținem închise, că nu mai... Stăm pe spate, efectiv, mă și pun aici, mă mai uit pe aici, ce se află pe aici, hai să vedem, gata, l-am făcut, mă, în sfârșit. Ia, de artificii, ia. Bă, destul de greu. Și când te gândești că ăsta, vezi ca să mă întâlnăm la, cred că unul cel mai ușoare challenge care există. Mai de puncte și m-am făcut de 5 de puncte, care l-am făcut din a doua încercare sau ceva de genul. Dacă îmi dă intermission, aici închid videoclipul, da? Bă, da, deci cam acesta stai așa. Deci cam acesta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul ăsta, uite, butonul ăla de like, așa. Și să vă abonați dacă mai vreți videoclipuri, probabil cu VR sau cu Ultimate Custom Night sau cu Ultimate Custom Night în VR. Deci, bă, jocul ăsta e 10 din 10 și horror. Băi, tot ce trebuie. O să las un link acolo jos, în descriere. O să las un link dacă vreți să vă jucați și voi. Pentru că, băi, super fain. N-am stat mult ca și la Minecraft să-l fac, să instalez 100 de chestii. Bine, le aveam deja instalate, probabil de asta, dar... da, noi ne vedem pe următorul. Noi ne vedem la următorul videoclip. Hai, salutare!